a giuris- Perché oggi vi presenterò l'Elita, il soggetto più importante per me. Este vorba de niște enciclopedii în jurisprudență cu care mă cunosc de mult, cu toți cândva am activat împreună Si tratta delle enciclopedie di giurisprudenza con quale io ho lavorato e mi conosco da parecchio tempo. și iată acum am onoarea să vi prezint și dumneavoastră Ed ad oggi ho l'onore di presentarvi anche a voi queste ca să vă persone, convingeți că este o alegere foarte și foarte reușită. per convincervi che è una scelta molto riuscita da parte nostra. O să încep cu domnul profesor, doctor habilitat în drept, Comincerò, avocat comincerò con il signor professore, dottore, avvocato și președinte al Asociației de Drept Penal, e il presidente dell'Associazione dei diritti penali. continui cu domnul profesor Tudor Osoianu, doctor în drept, Continuerò con il professore Tudor Osoianu, dottore in diritto, profesor universitar și avocat, professore universitario e avvocato, și nu în ultimul rând cu doamna Viorica Osoianu, e non alla fine la signora Viorica Osoianu, Viorica Osoianu, master în drept, master în psihologie și activează la Centrul de Excelență în... Aduceți-vă aminte, vă rog. În Centrul de Excelență informatică, în informatică în informatică. și tehnologie, da. Am zis deja că am activat cu toți în timp diferit împreună, dar acum, ca să fie mult mai clar, o să ofer cuvântul, așa în ordinea care a fost prezentați, domnul profesor Viorel Berliva. Să vă prezentați deja așa cum știți dumneavoastră că e mai bine. Io ho presentato i nomi per avere un po' più struttura, presenterò i miei colleghi come li ho presentato finora, lascerò a loro la parola. Salut toți participanții la acest for. Saluto tutti i partecipanti a questo incontro di oggi. Mă numesc Viorel Berliba. Il mio nome è Viorel Berliba. După cum s-a anunțat, mulțumesc pentru prezentarea domnului Gandrabur. Dopo come descritto, ringrazio la descrizione di il signore Gandrabur. Sunt la moment președintele Asociației de Drept Penal din Republica Moldova Sono al momento il presidente dell'Associazione del diritto penale in Repubblica Moldova și președinte al Grupului Național al Republicii Moldova în cadrul Asociației Internaționale de Drept Penal. e il presidente del gruppo, Național, Grupul Național, în cadrul Asociației Internaționale de Drept Penal. il gruppo nazionale nel cadro dell'Associazione Nazionale di Diritto Penale. Deci, avocat, deci suntem colegi cu domnul Tudor Osoianu. Avvocato, siamo colleghi con il signore Soroianu În cadrul biroului asociat de avocați nel cadro del bureau dell'associazione. și avem o experiență didactică de mai bine în jur de 28 de ani. E abbiamo un'esperienza intorno ai 28 anni di lavoro. Dacă mă întrebați acum, chiar sunt la ore și am intrat în această discuție. Se mi chiedete, sono proprio alle ore, sto lavorando, però sono entrato a questo incontro. Cred asta este suficient pentru a demara discuțiile în continuare. Considero che al momento questo è sufficiente per cominciare la discussione. Cu mulțumirile de rigoare pentru această oportunitate.
La ringrazio con molta stima per questo avvenimento. Allora, penso di dover intervenire io ringraziando particolarmente il colonnello Gandrabur della presentazione che ha fatto degli illustri relatori. Și pot să continu cu domnul Osoianu să-și prezinte așa cum știe dumnealui că e mai bine. Grazie, mulțumesc. Bună ziua! Vă salutăm din Republica Moldova colegial. Adesso si presenta il signor Ossoianu. Vi saluto e vi ringraziamo dalla Repubblica Moldova. Împreună cu doamna Viorica Osoianu. Sono insieme alla signora Viorica Ossoianu. O arătați, vă rog. Nu vreau să repet domeniile de activitate ale mele, Non vorrei, dar aș vrea să remarc că cu domnul Berliba am găsit o formulă de colaborare și de lucru. non vorrei ripetere la introduzione fatta prima, però vorrei chiarire con il signor Berliba abbiamo lavorato insieme uh, în cadrul dosarelor penale. nel quadro dei dossari penali. Deci avem o distincție clară între funcțiile pe care le îndeplinim fiecare din noi. Abbiamo una chiara distinzione delle funzioni che ciascuno di noi ha. Dacă domnul Berliba, dacă domnul Berliba pledează și se pregătește și invocă aspectele de drept material substanțial în procesele penale, Se il signore Berliba presenta e comunica le informazioni essenziali sul diritto penale, eu îi invoc și mă preocup de procedura penală. io vi parlerò della procedura penale. Sper că experiența noastră va fi de ajutor pentru intențiile care s-au demarat astăzi. Spero che la nostra esperienza e informazioni saranno di aiuto per il percorso di questo ambito. Mulțumesc! Da, da, spuneți. Acum, dacă îmi permiteți să prezint cireașa de pe tort dintre colegii noștri, doamna Viorica Osoianu, și să o rog în continuare exact așa să se prezinte așa cum știe dumnei că e mai bine. Vorrei adesso passare la ciliegina sulla torta e lasciare la signora Osoiano di presentarsi come meglio lei sa. Bună ziua! Buongiorno. Mă numesc Viorica Osoianu. Am activat ca profesor la disciplinele de drept în mai multe instituții, iar acum de 15 ani sunt psiholog. Il mio La, nome è Viorica Osoiano, sono professoressa di diritto da 15 anni, però pratico anche la psicologia. în Centrul de Excelență în Tehnologii Informaționale, deci din Chișinău, informatică și tehnologii informaționale. Nel, La colegiu, tip colegiu, centru de excelență. Anume cu adolescenții lucrăm și cu vârsta de la 16-20 ani. nel centro, nel collegio di eccellenza informatica e tecnologia, nello specifico adolescenti con 16-18 anni. Sper să ne fie utilă activitatea împreună și să ne îmbogățim activitatea și experiența în lucru cu minorii anume. Spero che questa discussione sarà una fruttuosa e che aiuterò e aiuteremo insieme a migliorare questo ambito sullo specifico del diritto minorile con gli adolescenti. Mulțumesc mult și acum am vrut să spun încă un lucru, dacă îmi permite doamna Viorica Osoianu,
să zic că noi suntem prezenți cu unul mai mult aici. Da, Și noi, puteți să ne arătați și bebelușul dumneavoastră, nepotul. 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 Vorrei presentare, se mi permette, la signora Viorica Osoianu. Noi siamo qui in uno in La più. conferință. Da. Vedete il nipote, Mai sus puțin. Așa. il nipote con noi. Mulțumim. Astăzi facem ziua de serviciu, noi suntem. Oggi noi siamo i nonni che abbiamo cura del bimbo. Mersi. Domnul avocat, noi am terminat prezentările și vă transmit estafeta. Signor Avvocato, noi abbiamo finito con l'introduzione e vi cediamo la parola. Iertă. Grazie al colonnello Gandrabur, grazie per la presentazione che hanno fatto gli illustri relatori e un ringraziamento particolare per la presenza che io definisco più luminosa, che è quel bimbo dagli occhi veramente splendenti. Vă mulțumesc tuturor, vă mulțumesc pentru prezentare, vă mulțumesc și pentru participare și cel mai mult lumina pe care am primit-o din ochii bebelușului pe care ni l-ați arătat. Acesta este cuplu familiei Osoianu, este nepotul cuplului familiei Osoianu și ei sunt bunicii care sunt azi de gardă cu nepotul. Loro sono i nonni che hanno in cura il bimbo oggi ed è presente qui con noi il bambino, il nipote. Ho l'impressione che stiamo parlando tra nonni, perché anch'io lo sono e quindi sono contento di questo incontro ancora di più. Am impresia că vorbim între bunici, deoarece și eu sunt bunic și cu atât mai mult îmi aduce plăcere. Allora, entriamo nel vivo della nostra discussione nel dire che noi oggi ci occupiamo degli istituti penali minorili e della condizione detentiva dei minori. Intrăm în discuție și vă spunem că astăzi vorbim despre programa în structurile detentive și despre protecția minorilor, atât în Europa cât și atât în Italia cât și în afară. Noi in Italia abbiamo istituti che differenziano la detenzione tra donne e uomini, cioè bambini e bambine, fanciulli e fanciulle, e abbiamo una età di soggezione al processo penale che va dai 14 anni ai 18. Avem institute speciale cu precădere la diferență între sexul feminin și cel masculin, deci avem instituții detentive atât pentru băieți și cât și pentru fete și avem o procedură stabilită pentru vârstele de 14 și 18 ani în această marjă. Il corso odierno è per comprendere meglio come si può cooperare tra diverse nazioni e diverse situazioni giuridiche. Cursul este pentru a înțelege mai bine cum putem coopera între diferite națiuni și diferite situații de justiție. Adesso io pregherei i relatori, cui la parola potrà essere ceduta direttamente dal colonnello Gandrabur, per darci uno spaccato di quella che è la realtà nella Repubblica Moldava. L-aș ruga acum pe domnul Gandrabur să cedeze el cuvântul persoanelor care lucrează și ne pot da exemple și situații din realitatea din Republica Moldova.
Mulțumesc cu mult drag și deja cred că este vorba, o să rugăm pe domnul profesor Todor Osoianu. Vi ringrazio e credo che è già il Domnul, tempo per... în situația când domnul Viorel nu-l mai văd, Berliba. Ce ziceți, domnul profesor? Viorel Berliba. Domnul Berliba, dacă este, alegeți dumneavoastră, că nu pot să... Lecții. Sunteți pe mut. Nu știu. Feri cuvântul domnului Osoianu noi suntem o echipă și ne complementăm. Nu, chestia e alta. Chestia e că am crezut că ați plecat la ore. Dacă mai sunteți și aveți timp, cu domnul Osoianu... Domnul Osoianu vorbește și apoi vorbesc și eu. Mă scuzați, vă rog frumos, că am crezut că fugiți la ore. Mulțumesc. Deci, dacă vorbim în general, eu nu știu cât timp am la dispoziție, Se parliamo in modo generico, non so esattamente di quanto tempo dispongo, dar politica penală a Republicii Moldova, de asemenea, este axată și pe protejarea interesului superior al minorului. però la politica penale nella Repubblica Moldova fa molto focus sull'interesse della protezione dei Și minori al copiilor care au nimerit volens-nolens în sfera justiției penale. e dei bambini, delle giovanili che si sono ritrovati nella situazione penale. Domnul Beliba, dacă va fi timp, o să vorbească despre facilitățile pe care le oferă dreptul material în cazul sancționării minorilor pentru infracțiuni. Il signore Berliva parlerà delle facilità materiali nei casi di giustizia minorile. Codul de procedură penală a Republicii Moldova Il codice di procedura penale in Repubblica Moldova conține un capitol distinct contiene un capitolo di distinzione consacrat urmăririi penale și judecării cauzelor penale cu participarea minorilor. contratto di processo penale di processo e giuria, În care se menționează anumite particularități. nel quale ci sono menzionate alcune particolarità. În special, este vorba și de întocmirea obligatoriu pe categoriile respective de dosare a referatului presentențial. In particolare si tratta anche di elaborazione di quel trattato di categorie prestigiose, Referat. Deci în care se invocă cauzele și condițiile care au contribuit la comiterea infracțiunii, nelle quali ci sono invocate le cause e le condizioni per la quale è successo il tale soggetto, inclusiv condițiile de dezvoltare și educație a minorilor respectiv. includendo anche le condizioni del sviluppo del minore. Indiferent de calitatea procesuală, bănuit, martor, parte vătămată, Indifferentemente dalla qualità della persona in causa, la toate acțiunile procesuale, a tutte le azioni procedurali, minorii sunt asistați obligatoriu de un reprezentant legal, tutti i minori sono assistati obbligatori di un rappresentante legale, de un pedagog sau psiholog, di un pedagogo o un psicologo, iar în cazul învinuiților, evident, în mod obligatoriu și avocat, e in apărător. alcuni casi in modo obbligatorio anche di una presenza di un avvocato. Codul nostru de procedură penală reglementează în detaliu audierea minorilor și a copiilor în fața judecătorului de instrucție. Il nostro codice penale in Repubblica Moldova fa l'audizione di minori e bambini in fronte a un giudice, Deci, de o manieră în care è una maniera in quale
Deci, în această procedură este antrenat și un interviviator, In questa maniera c'è entrenato anche un intervistatore. da, care se află într-o odaie separată împreună cu minorul. Si tratta in una camera separata con il minore. Și, în principiu, nu îi văd pe judecători de instrucție, pe alți participanți în proces care asistă la audiere. E non sono visti da altri giudizi o altre persone incluse nel processo. Intervievatorul poate să reformuleze întrebările adresate minorului dacă acestea cumva îi afectează dezvoltarea sa sau psihicul. L'intervistatore può sempre riformulare le domande nel caso in cui c'è un effetto diretto su questo. Probabil domnul Verliba o să continue, dar vreau să menționez că și în Republica Moldova există penitenciare pentru minori. Continuerà il signore Berliba, però vorrei menzionare molto importante che anche nella Repubblica Moldova ci sono unità penitenziarie per i minori. Am vrut să spun că, în sfârșit, că la faza urmăririi penale, în cazul minorilor, pentru unele infracțiuni mai puțin grave, ușoare și mai puțin grave, deci există posibilitatea de încetare a procesului la faza urmăririi penale. Vorrei aggiungere infine che nella fase del procedimento penale per alcuni reati meno gravi o minori esiste sempre la possibilità di un licenziamento. Este o decizie a procurorului È la decisione del procurore care ulterior este precedată de aplicarea măsurilor de constrângere de caracter educativ. e viene ulteriormente accelerato dall'applicazione di misure con caratteristiche educazionali. Mulțumesc, sunt disponibil să răspund la oricare întrebare în aspectul respectiv de detaliu. Vi ringrazio e sono disponibile a ogni domanda di dettaglio di rispondere con la mia esperienza. Mulțumim, domn profesor. Cred că întrebările vor urma după ce va vorbi și domnul Berliba și doamna Viorica Osoianu. Adică, domnul profesor, vă rog. Mulțumesc, mulțumesc. Eu o să indic doar la anumite detalii legate de prevederile legislației penale a Republicii Moldova în raport cu minorii. Grazie, io indicherò solo alcuni dettagli relativi alle disposizioni penali relative ai minori nella Repubblica Moldova. Evident că în contextul acesta, într-o perspectivă poate nu prea îndepărtată, urmează să reorientăm politica penală vis-a-vis de răspunderea penală a minorilor. Ovviamente in questo contesto ci stiamo avviando verso un precipizio non troppo lontano dall'intorno della nostra politica e ci vediamo costretti magari a migliorare. Ori în context, legislația penală la moment încă are multe elemente care au rămas din sistemul anterior ex-sovietic raportat la instituția minorului și răspunderea penală a acestuia. Nel contesto della legislazione penale, nel momento in cui già ci sono degli elementi rimasti dal precedente sistema ex-sovietico rapportato al contesto attuale. Ori răspunderea penală și în genere și ulterior sancționarea penală a persoanelor minore, la noi legislația o tratează ca o excepție de la regula generală.
La responsabilità penale e la sanzione finale dei minori della nostra legislazione al momento sono trattate, come eccezione dalla regola. Ori o mare parte a statelor europene tratează distinct răspunderea penală a minorilor și răspunderea penală a adulților, fiind clarificate instituții și reguli noi pentru fiecare dintre aceste elemente. Una grande parte della responsabilità penale è molto distinta dallo Stato europeo perché il minore, ma anche gli adulti, sono qualificati e istituite a base delle nuove regole. Ori de multe ori incoerențele și imperfecțiunile legislative creează dificultăți în aplicarea răspunderii penale a persoanelor minore. Spesso incongruenze e imperfezioni legislative creano difficoltà nel mettere in pratica queste soluzioni. O să ofer un exemplu de ce am spus că nu trebuie tratat și asta este viziunea noastră într-o perspectivă de modelare a unui nou curs al politicii penale a Republicii Moldova. Io offrirò un esempio per la quale non dovrebbe essere trattato ed è una visione per noi per rimodellare questo sistema. Exemplul pe care vreau să-l aduc, de exemplu, dacă pedeapsa penală pentru adulți este maximum 20 de ani, L'esempio che io voglio presentare è se la pena penale per gli adulti è il massimo di 20 anni, atunci în raport cu minorii regula se aplică anume reieșind din regula de bază. 20 de ani dacă este stabilit, pentru minori este o doime. allora nei confronti della relazione dei minori si applica la regola, l'eccezione di, uscendo da questa regola di base di 20 anni o messa. Și în context sunt multiple infracțiuni care prevăd un minim mai mare de 10 ani. Nel contesto ci sono molti crimini con un minimo di 10 anni, più di 10 anni. Adică dacă o infracțiune ar prevedea de la 15 la 20 de ani, așa cum prevede infracțiunea de omor, Cioè se un crimine dovesse essere punito da 15 a 20 anni come previsto di omicidio, in un caso di omicidio, atunci minorilor le-am aplicat strict o pedeapsă nediferențiată de 10 ani, fără a mai opera și a avea posibilitatea de a pune în acțiune circumstanțe agravante, atenuante și alte categorii de genul acesta. nel contesto del minore si tratterebbe di una condizione non specificata più di 10 anni, assumendo il contesto. Adică anumite principii de individualizare, legislația nu le-ar putea pune în acțiune, luând în vedere minimum care l-am stabilit pentru minori. Cioè alcuni principi legislativi non potrebbero essere messi in azione come prevista dalla legislazione. Respectiv, am zis că politica penală și considerăm că politica penală trebuie să fie divizată în contextul răspunderii penale a adulților și a minorilor. Rispettivamente ho detto che la politica criminale dovrebbe esserci una divisione nel contesto della risposta dagli adulti. Adică să nu fie tratată ca și o excepție, dar ca pe baza unor reguli noi, pentru că minorul nu este o excepție de la o persoană adultă. Cioè di non essere trattati come un'eccezione, ma di fare nuove regole perché il minore non è un'eccezione, ma un adulto.
Elemente de genul ăsta, mai cu seamă, intervin și anumite incoerențe intervin în legislația noastră, tratând minorul prin diferite conținuturi. Sau să precizez încă o dată. Legislația penală a Republicii Moldova creează dificultăți în aplicare și operând cu diferite conținuturi ale acestui minor. La legislazione penale del diritto penale nella Repubblica Moldova crea difficoltà operando con diversi contesti, aspetti. Este vorba de uzul de o asemenea terminologie vastă, terminologie vastă prin operarea diferitor noțiuni, cum este copil în vârstă până la 14 ani, minor în vârstă până la 16 ani, minor și alte asemenea noțiuni. Si tratta dell'uso di una tecnologia, l'età di funzionamento varia, di bambino fino a 14 anni, di minore fino a 16 anni, di minore e altri termini in questo contesto. Iar conținutul acestor termeni de multe ori pune în dificultate aplicarea corectă a legii penale. Il contenuto di questi termini rende un po' difficile questa situazione talvolte. Poate dacă vor fi întrebări legate concret de anumite elemente, voi da răspuns în continuarea discursului. Se ci sono domande specifiche su questo caso, sicuramente risponderò a base della domanda con casi concreti. Mulțumesc. Grazie. Mulțumesc și eu, domn profesor. Acum mă adresez domnului avocat Centorino cu întrebarea. Deoarece doamna Viorica stă mai mult pe aspectele psihologice, procedem la întrebări acum și pe urmă vorbește doamna Viorica sau vorbește doamna Viorica și procedem la întrebări pentru toți trei. Mi rivolgo adesso all'avvocato Centorino e vorrei chiedere, visto che la signora Vironita sta molto aspetti psicologici, volevamo chiedere se mettiamo la fase di domanda adesso per i due colleghi oppure aspettiamo tutta la descrizione di tutti e tre e mettiamo le domande alla fine, come preferisce lei. Io direi di fare tutto alla fine per quanto riguarda le domande. Aș spune să facem totul la final în ceea ce privește întrebările, ca să fie totul coeziv. Mulțumim și acum cu mare drag și plăcere o voi ruga pe doamna Viorica Osoianu să-și expună și dumnei anumite viziuni. Eu aș vrea să atrag atenție la două aspecte, care anume în instituțiile de învățământ se ține cont în prevenirea și profilaxia, deci atragerii adolescenților, minorilor, în activități criminale. Vorrei richiamare l'attenzione su due aspetti molto importanti dal punto di vista educativo, quello degli adolescenti e dei minori nel contesto, nell'ambito dell'istruzione, sommersi su contesto delinquente. Primul aspect se referă la prevenirea abuzului psihologic, fizic și emoțional în instituția de învățământ, precum ar fi violența și bullying-ul. Il primo aspetto riguarda la prevenzione degli abusi psicologi, fisici ed emotivi nel contesto educativo. Uno dei esempi sarebbe la violenza e il bullying. Și a doilea direcție este de a preveni adolescenții de a fi atrași în activități criminale în mediul online. Il secondo è impedire che gli adolescenti vengano coinvolti in attività criminali in ambiente online. Deoarece suntem o instituție de profil
în domeniul tehnologiilor informaționale, minorii de regulă sunt supuși anumitor riscuri. Poiché siamo un istituto per i minori sul focus di tecnologia informatica, i minori sono soggetto diretto di questi attacchi. De regulă nu pot face diferențierea între activitatea firească, legală, și activitatea care deja intră în cadrul legal, deci protejat de lege, deci fiind considerată ilegală. Di solito gli adolescenti non riescono a distinguere nel tutto tra un atto legale, un atto normale e tra quello uno illegale che già rientra nel contesto giuridico. Fiindcă dacă în mediul fizic, firesc, ambiant, da, ei pot delimita aceste activități, Perché se nell'ambiente fisico naturale loro potrebbero identificare, în mediul online le vine mai greu. Adică, practic, imposibil. Mulți din ei nu-și dau seama că sunt atrași în activități de genul nel ilegal. contesto online è un po' più difficile, le viene quasi impossibile di percepire se è un pericolo e capire se la situazione è una illegale. Asta ne ocupăm. Dacă vor fi întrebări, sunt gata să răspundem. Se ci sono domande, sono pronta a rispondere. Chiar acum eu, mulțumim frumos, transmit estafeta domnului avocat Antonino Centorino. Voglio ringraziare e voglio cedere la parola al signor Avvocato Centurino. Sì, grazie colonnello Cantrabur. Avrei una domanda da rivolgere al primo degli intervenuti, che penso sia stato Viorel Berliba. Aș dori să pun o întrebare acum a domnului Berliba. E la Repubblica Moldava si accinge ad entrare in Europa. La legislazione minorile che vige in Moldova dovrà essere adeguata a quella europea e sotto quali aspetti lui ritiene? Având în vedere că Republica Moldova dorește uniunea cu Europa, cu Uniunea Europeană, legislația privind minorii ar trebui adecvată acestor reguli și am dorit să știm sub care caracteristici. E o întrebare pentru domnul Berliba. Nu știu dacă mai este. Sunt prezent. Evident, nu este vorba de o incoerență în legislația noastră cu legislația europeană la moment. Deci, noi nu atestăm incoerențe cu legislația europeană. Asta. Ovviamente non si tratta di una questione di incoerenza nella nostra legislazione con quella europea, non ci sono incoerenze in questo contesto. Sunt multiple incoerențe raportate la eficiența prevenirii și combaterii infracționalității săvârșite de către minori. Ci sono molteplici incongruenze, scusatemi, riguardo all'efficacia della prevenzione e del contrasto della criminalità svolta dal minorile, dell'adolescente. Bene, noi in Europa, ovviamente l'Italia ne fa parte, abbiamo una codificazione delle leggi che consentono di avere un trattamento uno
Io penso che sarà chiesto alla Moldavia, se vuole entrare in Europa, di conformare nelle parti in cui non è previsto la legislazione moldava a quella europea. Lui pensa che si stia ragionando in questo senso o altrimenti c'è già un processo che è iniziato per adeguarlo. În Europa și cu precădere noi în Italia, care facem parte din Europa, avem o codificare a legilor care permite să avem tratament numărul 1. Considerați că în Moldova va fi rugată, dacă dorește să intre în Uniunea Europeană, să se conformeze cu aceste părți? Există deja un demers în acest sens sau cum vedeți dumneavoastră situația? Nu mi este clar care demers anume să are în vedere, despre care demers legat de faptul că răspunderea penală la noi în legislație este prevăzută concomitent cu răspunderea penală a adulților, fără o etichetare individuală și individualizată a răspunderii și pedepsei penale pentru minori. Iată, aceasta noi o tratăm ca o problemă. Non mi è molto chiaro quale situazione, nel senso che la procedura nella Repubblica Moldova ha la responsabilità penale prevista contestualmente quella dei minori a quella degli adulti, nel senso che non c'è un'etichetta, una qualificazione individuale per gli adolescenti. Am zis că ea este tratată de fiecare dată mai întâi ca să stabilim răspunderea și pedeapsa penală a minorilor. Mai întâi noi trebuie să identificăm răspunderea penală și pedeapsa penală a adulților și de la ea se admit anumite excepții pe care noi nu le considerăm nu o considerăm o abordare corectă. Si tratta innanzitutto di rispondere come avviene la punizione penale degli adulti e delle eccezioni nel contesto dei minori, degli adolescenti. È un approccio che stiamo cercando di migliorare e cambiare. Grazie per la risposta esauriente che merita approfondimenti che magari non mancherà occasione di fare in futuro. Vă mulțumesc pentru clarificare. Cu siguranță vom avea nevoie de discuții mai în profunzime și pe viitor și cu cazuri reale. Mulțumesc. Vorrei chiedere adesso, se fosse possibile, all'avvocato Tudor Osoian, quali sono i reati più comuni, quelli che sono commessi di più dai minori in Moldavia? Aș dori să-l întreb pe domnul avocat Tudor Osoianu care sunt crimele cele mai frecvente comise de minori în Republica Moldova. Din păcate, nu am fost pregătit pentru această întrebare și nu am o statistică, dar s-a evidențiat tendința pe care a menționat-o doamna Osoianu. Având în vedere că viața noastră socială trece în spațiu online, mai ales a minorilor, deci se observă o tendință de deplasare din viața noastră reală în spațiul online, care este mai, de fapt, periculoasă prin aceea că, după cum s-a menționat, minorul nu percepe că aceasta ar putea să fie cumva sancționat și am vorbit cu mai mulți specialiști din domeniul tehnologiilor informaționale care sunt formați, sunt specialiști în domeniu și ei spun că ei nu reușesc să dețină controlul copiilor lor ce site vizionează, ce informații accesează. Mulțumesc! Purtroppo non mi sento molto preparato per questa domanda, nel senso che non ho delle statistiche. Cosa posso dire, come ha illustrato anche la signora Ossoianu, che
particolarmente evidente tra i minori il problema, la tendenza di spostarsi dalla vita reale alla vita, allo spazio online. È molto pericoloso perché c'è una questione di opinione, nel senso che il minore non si rende conto quando potrebbe essere qualcosa illegale, qualcosa sanzionato. Quindi ho parlato anche con diversi specialisti, si sono molto focussati su questo soggetto e dicono che i minori non sono in grado di controllare i siti ufficiali che i minori vanno a vedere nel spazio online. Quindi si tratta di questo problema. La mia domanda era diretta a sapere se i reati più comuni sono per esempio il furto, la rapina, le violenze, le baby gang, reati connaturati anche a delle realtà povere o allo stato di guerra che in questo momento in qualche modo si riflette anche sulla Moldavia. Întrebarea mea era cu specific la tipurile de crime, dacă este vorba de furt, violență, crime în grup, mai ales poate în contextul de situații mai sărace, în medii sărace, poate în context de război, cum este aproape și de granița în Republica Moldova. Deci, v-am spus că nu am fost pregătit pentru această întrebare, dar având în vedere informațiile de care dispun, se menține tendința implicării minorilor în sustrageri și crime care se realizează cu aplicarea violenței. Tendința aceasta se menține, în special în rândurile familiilor vulnerabile, adică copiilor care provin din aceste familii. Este important să menționez, da, poftim. Non ero molto preparato proprio con dati in questo senso. Posso dire che alla luce delle informazioni che ho in questo momento c'è una continuazione della tendenza di coinvolgere i minori in reati e crimini che vanno a finire in violenza. Quindi si tratta di violenza. Questa tendenza si mantiene elevata tra le famiglie che sono vulnerabili, magari anche in un contesto di povertà ed è importante chiarire questo contesto. Există și o tendință de creștere a fenomenului de atragere a minorilor de către vârstnici în activități criminale și aici codul de procedură penală impune obligația de a separa procedurile, adică dosarul de a-l separa aparte în privința minorilor și a persoanelor care au atins vârsta majoratului. Esiste anche una tendenza di ricerca sul fenomeno dell'attrazione da persone più signori, per dire così, il rapporto delle adolescenze, dei minorili. E qui c'è un problema nel codice di procedura penale, nel senso che si impone una separazione delle due, anche se sono nello stesso contesto. Grazie per la precisazione che Dacă ha îmi permiteți, fatto. dacă îmi permiteți să intervin aici cu un mic... Prego. Deci, tot în acest context, mai recent, suntem martori a unor atrageri a minorilor. Traduceți, vă rog. Vorrei aggiungere, se posso permettermi, c'è in questo contesto più recentemente stiamo assistendo ad alcune attrazioni per i minori În vinderea stupefiantelor și a drogurilor. Și anume, nella vendita di droga. minorii sunt folosiți în distribuirea pachetelelor cu droguri în locuri ascunse
I minori vengono utilizzati come parti di distribuzione dei pacchetti che contengono questa soluzione di droga. Este clar că ei sunt atrași de traficanți de droguri. È chiaro che sono attratti dai trafficanti di droga, Știind a priori că nu vor fi pedepsiți penal, fiindcă nu au vârsta pentru a fi pedepsiți penal. loro sapendo a priori già il fatto che non saranno puniti penalmente proprio perché non hanno l'età necessaria, perché sono minori. Mulțumesc. Grazie per la precisazione al colonnello Gandrabur. Mulțumesc domnului Gandrabur pentru precizarea făcută. E rivolgerei una domanda alla dottoressa Viorica Osoianu. Aș avea o întrebare adresată doamnei Viorica Osoianu. Durante la sua attività e per la sua esperienza, ci sa dire se per i minori ci sono strumenti giuridici, leggi che gli consentono di fare percorsi diversi dal carcere piuttosto che essere detenuti o avere commesso un reato? Vă întreb dacă știți din domeniul activității dumneavoastră pe baza experienței, dacă ne puteți spune care sunt, dacă există instrumente juridice pentru minorii care parcurg activități criminale, dacă există căi diferite în afara celor de închisoare. Dacă îmi permiteți, eu am să intervin. Deci, traiectoria dosarului penal, a procesului penal, în cazul minorilor, poate să ajungă până la ce când dosarul să nu fie remis în judecată, dacă consideră că procurorul, dacă consideră că scopul, deci, poate fi reeducat prin alte măsuri în afara pedepselor penale. Se Și mi permite, îmi cer scuze. Se mi permette di intervenire, vorrei chiarire io, la traiettoria, l'iter del procedimento penale può comportare la mancanza di emissione, nel caso di tribunale, se la complicità dell'accusa nel raggiungimento di un tale scopo può essere sanata attraverso misure diverse, quindi non arrivare alla carcere. pe, se încetează urmărirea penală, dosarul nu este, minorul nu este diferit judecății, iar în consecință față de el se aplică măsuri de constrângere de caracter educativ. Il procedimento penale è concluso, quindi il minore non è in tribunale e le misure che si vengono pose sono in contesto educativo. E, dacă vorbim de parcursul procesului, unul din garanțiile speciale pentru minori este că atunci când trebuie să fie aplicate măsuri preventive, uh, uh, în loc de cele aplicate pentru vârstnici, se aplică așa măsură, cum se numește, transmiterea sub supravegherea minorilor. Deci nu arestul la domiciliu, nu arestul preventiv, nu declarație de nepărăsire a localității, dar anume transmiterea sub supraveghere a minorului. Ori părinților, ori autorității tutelare. Se parliamo dello svolgimento del procedimento, una garanzia particolare che abbiamo per i minorenni è rappresentata dall'obbligo di applicazione di misure preventive. Quindi invece degli destinati a particolare a differenza di quelli anziani, più anziani, i trasferti sotto la supervisione di minori non sono arrestati a casa, non sono sotto arresto preventivo, ma sono sotto la supervisione di i loro genitori oppure di un adulto responsabile legale. Dacă este ultima măsură, ultima rațiune, aplicarea, deci reținerea minorilor,
și arestarea preventivă. Noi nu excludem așa ceva. Dar pentru infracțiuni excepțional de grave. Se esiste l'ultima risorsa proprio, la richiesta, la detenzione è l'arresto, però cerchiamo di non arrivare lì. Non escludiamo per le infrazioni più gravi l'arresto. Reținerea, dacă pentru vârstnici este 72 de ore, pentru minori 24. Se per gli adulti la detenzione è di 72 ore, per i minori giovanili è di 24 ore. Și dacă avem o prevedere că până la pronunțarea sentinței, deci persoana inculpată, învinuitul, poate fi arestat cel mult 12 luni. Se abbiamo una disposizione fino a quando la sentenza non verrà pronunciata, l'imputato può stare anche sotto detenzione 12 mesi. Minorul poate fi arestat pentru o perioadă până la pronunțarea sentinței, să are în vedere atât urmărirea cât și judecarea cauzei, cel mult 8 luni. Se il minore è ancora sotto il processo, può essere arrestato per la durata pena di non più di 8 mesi. Se are în vedere nu arestul ca sancțiune, ca pedeapsa închisorii, dar se are în vedere ca măsură preventivă, arest preventiv. Stiamo parlando non di arrestare come sanzione, ma di una misura preventiva, di arresto preventivo. Pare abbia finito l'intervento in risposta. Scusi, io non ho sentito. Ha finito la risposta? Sì, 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 sì. Allora, grazie per la risposta che si è avuto. Non so se lui o altri o la dottoressa Fiorica vuole dirci se sono di frequente, come dire, verificazione di reati informatici e se ci sono, quali sono i più frequenti, commessi da minore ovviamente. Nu știu dacă oricare dintre dumneavoastră sau mai ales doamna Viorica Osoianu, dacă știți să ne spuneți care sunt cele mai frecvente verificări în crimele în spațiu informatic, care sunt acestea care au fost detectate a fi cele mai frecvente. Deci, statistică documentară nu am, adică date statistice, mă rog, nu știu dacă și-aș putea să fac. Dar E studiu. cel mai des și mai frecvent întâlnit în rândul minorilor, cum a menționat și domnul Gandrabur, este distribuirea substanțelor psihotrope și a drogurilor. Purtroppo lato statistico non ho queste informazioni, posso parlare dalla mia esperienza e il più spesso, il più frequente che ho incontrato, come ha menzionato anche il signor Gandrabur, è la distribuzione di queste sostanze con droga. A doilea categorie ar fi anume distribuirea materialelor cu caracter sexual în mediul online. Pornografic, da. La seconda categoria di quale si tratta è la distribuzione di materiale con ambito sensuale tra i minori nel medio online. Și a treilea loc, dacă aș putea menționa, ar fi abuzurile. Abuzul fizic și abuzul sexual asupra minorilor din partea maturilor, dar și asupra minor mai mari, asupra unui minor mai mic. E nel terzo aspetto si tratta anche dell'abuso fisico e sensuale del minore, sia da parte degli adulti o da parte di un minore più in età del minore in causa che soffre l'abuso.
În colegiu, noi avem creată Comisia de Prevenire și Profilaxie a cazurilor de abuz. All'università, nel collegio, abbiamo creato una commissione per prevenire i casi di abuso. Este o comisie multifuncțională din mai mulți specialiști È una commissione composta da multifunzionali și încercăm să prevenim, să combatem acest fenomen prin diverse activități, acțiuni în care sunt implicați elevii. Stiamo cercando di prevenire e combattere questo fenomeno tra attività, azioni in contesto educativo per i minori. Altă categorie de activități, atragerea specialiștilor, de exemplu a procurorilor, avocaților, adică ca specialist în diferite, iarăși, activități cu elevii. Un'altra categoria stiamo cercando di attrarre specialisti, come sarebbero procuratori, avvocati, diversi specialisti in questo ambito per discutere con i minori. Evidența strictă în cazurile de abuz și raportare. Da. Adică și avem o evidență în fiecare semestru, depunem adică o evidență, o dare de seamă, câte cazuri de abuz au fost în instituție și ce măsuri au fost întreprinse. Abbiamo anche una evidenza da ogni semestre, da semestre a semestre, di quanti casi di abuso ci sono stati e quali sono stati i comportamenti fatti in questa direzione. Mulțumesc, dacă e suficient. Grazie. Se c'è qualcos'altro da aggiungere. Grazie per la risposta avuta e grazie a tutti i relatori che sono intervenuti, che hanno aperto molti campi che sono meritevoli di essere approfonditi. Vă mulțumesc tuturor, vă mulțumesc mai ales celor care ați vorbit despre cazuri specifice, despre ceea ce se întâmplă și care sunteți deschiși în îmbunătățirea anumitor aspecte în acest domeniu. Allora, nel ringraziare particolarmente l'avvocato Viorel Berliba, il professor avvocato Tudor Osoianu, la dottoressa Viorica Osoianu per l'intervento che hanno avuto. Io aggiungo che una esperienza in un carcere minorile è stata già fatta da noi. Aș dori să mulțumesc în mod specific domnului profesor Viorel Berliba, domnului profesor avocat Tudor Osoianu și doamnei Viorica Osoianu. Și aș mai dori să adaug, îmi cer scuze, că o experiență într-un penitenciar juvenil a fost deja realizată de către noi în acest context. Noi deja am văzut. Siamo stati al carcere di Goian, penitenziario numero 10, come ricorderà il colonnello Gandrabur. Am E, fost abbiamo fatto un'esperienza che riproporremo in un link che sostanzialmente sarà fornito poi a tutti quanti sono intervenuti affinché possa essere visto, ed era una intervista con la dottoressa direttrice di quel carcere. Noi am făcut deja, mulțumită și domnului colonel Candrabur, o vizită în penitenciarul din Republica Moldova și o să mai dorim să revenim dacă este posibil, bineînțeles,
Și vom face posibil acest lucru și prin online cu un link pe care îl vom pune la dispoziție și dorim să-i mulțumim și doamnei director de la acel penitenciar. Mi rivolgo al colonnello Gandrapur e nel ringraziarlo della preziosa collaborazione di oggi lancio una proposta. Vreau să-i mulțumesc că mă întorc către domnul colonel Gandrabur și vreau să-i mulțumesc în mod deosebit pentru colaborarea noastră. În vederea aceasta doresc să-i propun să îi spun o propunere. La proposta è la seguente. Se volesse prendere in considerazione di fare un convegno in Moldavia sulla comparazione delle due legislazioni, quella italiana e quella moldava, e sui reati più comuni commessi dai minori. Propunerea mea este următoarea. Aș dori să dacă ar lua în considerare o conferință în Republica Moldova privind compararea celor două legislații, cea din Republica Moldova și din Italia, cu precădere, cu focus pe cele mai comune infracțiuni comise de minori. Eu trebuie să răspund? Eu o să răspund nu de unul singur, o să răspund împreună cu invitații noștri de astăzi, cu ajutorul cărora o să vedem cum mai lărgim susținătorii în acest sens și poate identificăm și o instituție de învățământ de profil, cum ar fi Academia de Poliție Ștefan cel Mare, a Ministerului de Interne. Ce spuneți, dragi colegi? Dumneavoastră traduceți și pe urmă, ca să luăm o decizie comună, asta am avut în vedere. Non vorrei rispondere da solo, vorrei coinvolgere anche gli ospiti di oggi presenti perché sono importanti e con il loro aiuto, come abbiamo espresso oggi, e vorrei anche prendere altri sostenitori, quindi anche altri specialisti nel mondo accademico, magari anche l'Accademia Ștefan della Repubblica Moldova. Quindi vorrei parlare anche con i miei colleghi per darvi una risposta in questo senso. Grazie al colonnello Gandrabur, la cui amicizia e sostegno non sono mai mancati a questo corso. Vreau să-i mulțumesc domnului Gandrabur, a cărei prietenie, dar și suport nu a lipsit niciodată. Spero nel prossimo futuro di poter reincontrare ancora le persone che oggi si sono collegate e faremo pervenire loro il link di collegamento per l'incontro finale del corso del 14 giugno, come da programma che gli è stato mandato, o se preferiscono possono anche intervenire personalmente a Messina e noi li accoglieremo come sappiamo fare. Doresc să mulțumesc tuturor și să reconfirm invitația pentru următoarea întâlnire și vor primi un link pe e-mail pentru întâlnirea finală de 14 iunie conform programei. Sunt bineveniți atât online, dar bineînțeles dacă doresc fizic în Messina, sunt primiți cu brațele deschise și ajutați cu tot ce e nevoie pentru prezența lor fizică. Al colonnello Gandrabur l'onore di chiudere l'incontro ed il collegamento con i relatori moldavi. Chiedo scusa, il mio internet è Do la sbagliato. parola al colonnello Gandrabur per chiudere lui il collegamento con gli ospiti moldavi.
Grație. Vă rog, vă cedez cuvântul domnului Gandrabur pentru a conclude această întâlnire cu dumneavoastră și cu colegii, stimații colegi prezenți astăzi cu noi. Eu cred că vă mulțumesc pentru atenție, dar pentru mine ar fi mai interesant să auzim opinia invitațiilor noștri la această videoconferință. Traduceți? Vi ringrazio innanzitutto per tutta l'attenzione e per me sarebbe più interessante di capire e conoscere le opinioni anche dei miei colleghi, degli ospiti presenti. Fiindcă opiniile dumnealor ne va orienta și pe noi și ne va încuraja. De aceea o să ofer cuvântul domnului profesor Viorel Berliba. Essendo le loro opinioni così rilevanti, vorrei che anche loro avessero una parola e cederò la parola al signor Fiorel Berliba. În primul rând, eu îmi cer scuze pentru așa intervenții, pentru că luând de vedere că sunt la ore și fac pauzele de regoare. Innanzitutto vorrei chiedere scusa per l'intervento in questo modo. Io attualmente sono ai corsi, sto predando, quindi sono in pausa dal mio lavoro. Este și lucrările acestui for și însăși subiectul atrage atenția deosebită și urmează ca să depunem eforturi poate comune în acest context pentru modelarea unei legislații perfecte, inclusiv pentru Republica Moldova. Le opere, i soggetti, l'argomento stesso attira un'attenzione particolare per la realizzazione di sforzi comuni per creare una legislazione più moderna, più perfetta nella Repubblica Moldova. Evident că experiența colegilor noștri din Italia este importantă și asemenea discuții sunt binevenite, fapt pentru care mulțumim tuturor participanților. Ovviamente l'esperienza anche dei nostri colleghi d'Italia è molto importante per noi e per ovviamente tali discussioni, tali incontri sono benvenuti e per questo vorrei ringraziarvi. Și mulțumesc persoanei Andrei, care a realizat această traducere. E alla persona Andrea che ha aiutato con la traduzione. Mulțumesc, domnul profesor. Domnul profesor Osoianu, vă rog frumos. Ce gândiți despre asta? Professore Berliba, vorrei adesso cedere la parola al professore Osoianu. Despre oportunitatea continuării discuției. Înțeles. Deci, concluziile facem ceea ce s-a discutat. Da. Stimați colegi, mulțumesc pentru comunicare, pentru schimb de informații, pentru cooperare. Din tot ce am auzit astăzi, eu văd următoarea perspectivă. Perspectivă comună. Și aici traducerea. Și aici traducerea ca să fie. Grazie, le conclusioni a base di quello che è stato discusso, di cari colleghi, grazie per la comunicazione e collaborazione. Da tutto quello che è stato sentito, discusso oggi, la mia previsione, la previsione comune è la seguente. Pe viitor ar fi real, de întreprins următoarele măsuri. Conferință. Conferința ar putea să fie online sau cu participare fizică. Per il futuro sarebbe realistico adottare le seguenti misure, una della quale la conferenza sia in modo videoconferenza online o fisica, in modalità fisica. Care ar fi obiectivul acestei conferințe? Quale sarebbe l'obiettivo finale di questa conferenza? Ar fi o comparație Sarebbe una comparazione
dintre legislația penală a Italiei și a Republicii Moldova. Sarebbe un confronto, una differenza tra i diritti penali di quelli in Repubblica Moldova e quelli in Italia, Dar și o comparație între bunele practici ma anche una comparazione, una distinguazione delle buone pratiche în acest domeniu. in questo domenio. Uh, uh, eu sunt, deci a apărut pe ecran ceva, dar nu știu dacă, mă auziți? Da, dai. Așa. Deci, eu sunt angajat al Academiei de Poliție, sunt profesor la Catedra de Procedură Penală și Securitate Informațională, Io sono dipendente dell'Accademia di Polizia, sono un professore in questa accademia, dar nu am împuterniciri să dau careva promisiuni la nivel instituțional. però in questo momento non potrei fare promesse a livello di istituto. Dar Academia de Poliție nu răspund în numele conducerii pentru că nu sunt conducător, dar în perspectivă uh, Academia ar putea să fie co-organizator sau chiar gazdă a unei asemenea conferințe. Però l'Accademia di Polizia non risponde, a norme di conclusione perché non sono io il fondatore e il presidente, però sicuramente ci potrebbe essere la possibilità di una coorganizzazione o addirittura dell'ospitalimento di voi. Evident, împreună și în colaborare cu Asociația Drept Penal, Evidentemente anche con l'aiuto dell'Associazione del Diritto Penale, cu multă respectație colegii din Italia, con i stimati colleghi d'Italia. și mm, având în vedere faptul că în cadrul Academiei avem un centru de cercetări științifice. E considerando anche il fatto che all'interno dell'Accademia abbiamo proprio un centro di ricerca scientifico. Și avem specialiști nu numai în domeniul dreptului penal, procedurii penale, dar și a dreptului execuțional penal. Abbiamo specialisti non solo nel campo della procedura del diritto penale, ma anche della esecuzione del diritto. Un aspect pe care l-am detectat că îl interesează pe colegii din Italia. Un aspetto che noi consideriamo che vi interessa ai nostri colleghi d'Italia, che è di interesse per voi. Deci, ca finalitate, personal, eu văd nu repetare. Iată legislația Republicii Moldova, iată legislația Italiei. Eu, ca finalitate, văd, de fapt, o comparație. O comparație, o analiză, o cercetare multiaspectuală. Asta ar putea să fie făcută prin articole a participanților la conferință, care poate fi publicat atât în format fizic, cât și în format online, atât în limba română, italiană, poate și în limba engleză, de exemplu, da? In conclusione, personalmente non vedo una ripetizione verso il confronto nel senso la legislazione italiana e quella della Repubblica Moldova, ma di più un'analisi nel senso di una ricerca, come aspetti attraverso alcuni articoli, pubblicati, sia nella lingua rumena che in lingua italiana e possibilmente anche nella lingua inglese. Și dacă se va face un demers oficial pe numele conducerii Academiei de Poliție, Se si adotterà un approccio ufficiale dall'Accademia, di Polizia, eu am să susțin vehemente
Io personalmente sostenerò questo processo deoarece sunt în calitate deci sunt angajat în calitate de profesor deja mai bine 25 de ani la această instituție. in quanto io già sono in qualità di professore dipendente in questa associazione più di 25 anni. Uh, Evident, văd aici implicarea și direcției de colaborare internațională. Avem o direcție specială Ovviamente vedo qui importante anche il coinvolgimento della direzione, internazionale, care va putea să pună la punct în caz de încheiere unui acord de colaborare che metterà a punto l'accordo di comune di procedere con questo. uh, iată, asta le văd eu orientativ. Bine, nu știu dacă suntem siguri că pentru că e vorba de implicare mai multor instituții, persoane, nu știu dacă exact la 14 iunie, în format online, la 14 iunie este hai să zicem așa, mai realist. Mai Uh, realist. in- Dar pentru colaborarea viitoare s-ar putea realiza și în format fizic, cu prezență fizică, pentru că comunicarea vie nu poate fi schimbat nici cu 100 de conferințe online. Indicativamente il coinvolgimento fisicamente da parte di più istituzioni per il 14 giugno è un po' più difficile, quindi certamente in modo online da parte nostra. Per il futuro certamente lato fisico non escludiamo perché la comunicazione reale, umana, non può comparare né 10 videoconferenze, quindi è molto importante anche il contatto approccio umano. Noi, de asemenea, vă așteptăm cu drag în Republica Moldova. Vi aspettiamo con tutta l'apertura da parte nostra nella Repubblica Moldova. Vreau să spun că, deci, un aspect, nu am prezentat acest aspect în anul 2018, mai bine de un an jumătate, am lucrat împreună cu un avocat de încredere al ambasadei Italiei în Republica Moldova și domnul Digori Eduard, împreună cu care am avut ocazia să acordăm asistență juridică împreună cu alți avocați din Italia, Uh, io- cetățenilor italieni, cetățenilor Republicii Moldova, în Italia și în Republica Moldova. Vorrei anche dire, perché non l'ho menzionato prima, nel 2018, più di un anno e mezzo, ho incontrato l'avvocato di grande importanza, il signor Digor Edward, l'ambasciatore qui in Repubblica Moldova, con il quale abbiamo fornito assistenza legale per i cittadini italiani e di Repubblica Moldova. De asemenea, colegul meu, Viorel Berliba, a mers în Italia, nu știu dacă el ne aude. Domnul Berliba, Anche il mio collega Berliba è stato in Italia, non so se è ancora qui con noi, ci sente. dacă puteți să Vă spuneți o aud propoziție despre interelul. deplasarea în Italia, Se în linii vuoi generale. Eu vă aggiungere mulțumesc. Grazie. Dacă puteți să spuneți, domnul Berliba, o propoziție, două despre deplasarea în Italia pe un dosar, fără detalii dosarul. Da, fără detalii, noi am avut o experiență pozitivă. Bun, acum avem o experiență pozitivă în Franța cu un dosar francez cu domnul Soianu, dar în Italia un dosar de condamnare la prima instanță, persoana condamnată la 15 ani închisoare. Ne-am focusat atenția pentru instanța de apel și în anul 2023 persoana în instanța de apel, lucrând în echipă cu avocații
italieni, persoana a fost achitată în instanța de apel. Abbiamo avuto un'esperienza positiva in Italia, ad oggi abbiamo un'esperienza in Francia con il collega signor Rosoiano, però facendo riferimento all'esperienza italiana, quella passata, abbiamo avuto un fascicolo di condanna in primo grado di 15 anni di struttura detentiva. Siamo stati occupati in questo senso e nel 2023 abbiamo il processo. Grazie per l'intervento e la disponibilità che abbiamo avuto. Vă mulțumesc pentru intervenția, dar și disponibilitatea dumneavoastră. Anche noi abbiamo avuto i contatti con l'ambasciatore italiano in Moldavia Noi am fost în contact cu ambasadorul italian în Republica Moldova e avremo alla chiusura del corso la presenza del console che ovviamente darà prestigio a questa iniziativa. și la finalul acestor întâlniri, conform programei, vom avea chiar și prezența dumnealui, care ne-a și confirmat. A conclusione di questo corso, io mi auguro che si possa iniziare questo processo di intesa con un protocollo per un convegno in Moldavia e uno in Italia ed incontrarsi di persona. La încheierea acestor cursuri, mi-aș dori să fie posibil să se înceapă procesul de stabilire a protocolului pentru o întâlnire fizică atât în Italia cât și în Republica Moldova. Grazie per la loro presenza, per la loro disponibilità e ci vediamo presto, spero di presenza, con i migliori ringraziamenti a lei, dottoressa Andrea Dogaru, per il prezioso contributo nella traduzione che ha fatto. Vă mulțumesc tuturor pentru prezență și disponibilitate. Sper eu să ne vedem cât mai curând și fizic, dacă este posibil. Și vă mulțumesc, mulțumesc și doamnei Andreea Dugaru pentru traducere. Grazie ancora e arrivederci a tutti. Grazie. Vă mulțumesc. Arrivederci. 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 Allora, il collegamento per me è chiuso, se volete potete toglierlo o altrimenti rimanere come volete. Ai presenti dico che noi Da, abbiamo... să facă traducerea, vă rog, faceți ultima propoziție ca să înțelegem. Îmi cer scuze că am mult. Domnul avocat ne-a mulțumit încă o dată și ne mulțumește. Dacă dorim să rămânem, suntem bineveniți. Dacă nu ne mulțumește și putem ieși. Adesso Eu personal vă mulțumesc, vă urez o lucrare productivă în continuare. Arrivederci. Grazie mille e vi auguro un buon proseguimento. Arrivederci. Grazie, mulțumesc. Arrivederci. Mulțumesc. Allora, ai presenti io dico che noi abbiamo fatto un'esperienza all'interno di un penitenziario minorile che è il numero 10 a Goian, che si trova a Chișinău. Naturalmente abbiamo registrato tutto quel incontro e la discussione avuta con la dirigente di quell'istituto, per cui non avendo fatto in presenza l'incontro in Moldavia, perché non sono arrivate disponibilità, perché altrimenti l'avremmo organizzato, daremo il link e pubblicheremo quell'incontro affinché si possa avere un'esperienza, si possa fare un'esperienza di ciò che è stato e avevamo già fatto in un percorso che avevamo iniziato. Quindi con questo io ritengo che
abbiamo concluso questo momento di incontro. Dico a coloro che sono in collegamento pure che naturalmente il corso è accreditato e naturalmente ha un punteggio sulla formazione professionale che può essere richiesto da tutti i partecipanti che abbiano frequentato un certo numero di incontri. A chi manca la frequenza ad alcun incontro, lo faccia presente, perché se non ha il numero minimo di frequenza, così come scritto nel programma, non potrà lucrare i punti dei singoli incontri. Quindi potrà prenderli tutti, ma dovrà naturalmente seguire quell'incontro che non ha avuto la possibilità di essere presente e quindi al quale ha assistito. Detto questo, io penso che abbiamo concluso il nostro percorso, di cui trarremo le fila e le conclusioni che saranno date il 14 giugno alla presenza delle autorità, con la consegna degli attestati. Ricordo che gli attestati sono titolo abilitativo per la inserzione, inclusione nell'elenco del difensore d'ufficio presso il Tribunale dei minori, e a questo corso seguirà il colloquio che normalmente facciamo in commissione paritetica con il Consiglio dell'Ordine. Quindi chiunque voglia iscriversi nell'elenco del difensore d'ufficio può rappresentarlo all'associazione, essere inserito nella discussione che ci sarà, nell'incontro ulteriore che ci sarà per quanto riguarda la abilitazione, e poi con l'associazione e l'aiuto dell'associazione stesso essere inclusi nell'elenco dei difensori d'ufficio. Penso di essere stato chiaro. Ciò che non è chiaro è a vostra disposizione a semplice richiesta telefonica, in presenza, per mail, come meglio ritenete, e naturalmente adesso l'aggiornamento all'ulteriore incontro è a quello del 14 giugno. A tutti voi un grazie per aver partecipato a questo percorso. Riceverete per l'ultima volta da parte nostra il link di collegamento, come dicevo, per assistere all'intervista dentro il carcere di Pojant. Grazie a tutti, buon fine settimana e a presto. Grazie. Questa è la registrazione. Basta vedere qui la registrazione passata. Aspetta. Dai.